Cât de frumos este, aoleo, nebunesc, îmi place de mor. Eoliene care îmi aminteau de numărul de la lele pe care au și faptul că în Olanda este țara la lelelor și în același timp al eolienelor. Și eolienele arătau ca niște lalele, așa se vedeau, de lalele uriașe. Din momentul ăla când ai o fermă de râme în casă și ți iese râma prin perete, oh my god! Îi învață cum să meargă pe bicicletă chiar aici, în inima orașului Eindhoven. Ia uite cât sunt. Mama mia! Uite ce frumos! O clădire iconică, cerere pe care clădirea de la intrarea Almirant o îndeplinește în totalitate. Este ca o bijuterie prețioasă care atrage atenția publicului și conduce pietonii în inima noului cartier, adică încolo. Anton Philips este omul care a transformat Eindhoven. Născut în 1874, a fost unul dintre fondatorii gigantului Philips. Uitați și dumneavoastră superbitate în iarbă. Superbitate în iarbă în Olanda aici, la oamenii ăștia. Trăilear, familia și neamul, cât de frumos este, aoleo, nebunesc, îmi place de mor. Combinația asta, uite și tu căsuțele astea mici, superbe, cu ferestrele astea uriașe, uriașăn și cu străduțele astea mici, pavate, cu... O ferestră uriașă pentru că nu prea este soare, acum cred că este acum o excepție. Este o excepție, da. Cu copăcii ăștia ta verdeață, uite, cu pistele astea de biciclete, cu spațiu verde. Strada este îngustă, e cât pista de biciclete strada. Și deci e incredibil așa ceva, e incredibil, parcă e o altă lume. Poți să te plimbi relaxat, ești, aici nici măcar nu suntem în parc, dar zici că ești în parc. Uite și tu ce, și asta, simțul ăsta al esteticului, arhitectura asta, bă, minimalist așa, frate, de bun simț, nimic extravagant, nimic să-ți bată în ochi, dar bate în ochi prin frumusețea, prin simplitatea, prin obiectivismul și concretismul arhitectural. E incredibil. Uite și acolo ce frumos. Zona aia veche de unde am venit acum, zona Philips, zona industrială, convertită între timp. Uite, cu spații verzi, terenul de fotbal, pe iarbă. Și ăsta este trotuarul pe care mergem, care nu e betonat, e un pietrișe, un pământ cu pietriș, puțin pietriș, ca și cum ești în parc. Păi suntem în parc, pe partea cealaltă dacă am fi mers, nu am mai fi fost în parc și am fi mers pe piatră. Hai mă, că nu e chiar parc ăsta, e Ba da, e parculeț. Da, e o zonă... E un parculeț. Exact asta este. Te cunoști? Da, Te cunoști? E un parculeț amenajat într-o zonă... E un parculeț amenajat într-o manieră foarte minimalistă, așa. Practic n-au făcut nimic la aia, decât au tuns iarba, au pus 2 forți de fotbal, au lăsat copacii să crească, plantele, uite, floricele alea din față, nu știu ce sunt, lalele, nu știu ce sunt. Și cam asta e. Asta e show-ul lor. Superb show, de altfel. Uite și gunoaie acolo strânse, mă rog, mai mult sau mai puțin corespunzător, dar în orice caz nu vezi gunoaie. Nu vezi gunoaie. Uite nu știm, poate au... Da. Ce-o fi aia? Wow, cine are acoperiș? Care-i fama? Se vede pe cameră? Se vede. Sunt 2 fațade ridicate. Și goale false. fără acoperiș. Da. Sunt false. False. Nu sunt eu vreo falsă, dar pot să vă duc pe Milano, dacă... Sunt narcise. Narcisa Suciu. Ce corbi care pasc, aievea. Da, frumos. Hai să continuăm. Momentul ăla când ai o fermă de râme în casă și ți iese râma prin perete, oh my god. Și nu doar prin perete, îți iese și din subsol pe aici, uite, s-a dus pe stradă, pe spațiu public. Domne, ce faceți, domne, cu râmele astea, mai ușor?
Și iată un exemplu de cum se face educația de a merge pe bicicletă. Avem în față un grup de mici, viitori cetățeni, actuali cetățeni, dar mici și mai mari, și învățați de învățătoarea lor sau de ce e profesoară, îi învață cum să meargă pe bicicletă chiar aici în inima orașului Eindhoven. Ia uite cât sunt. Mama mia! Uite ce frumos! Copilașii ăștia învață acum să meargă pe bicicletă. Exact ce vorbeam mai devreme cu Ana pe autobuz în timp ce veneam spre Eindhoven. Asta trebuie să se întâmple și la noi. Copiii să fie învățați de mici cum să meargă pe bicicletă. Sportul face bine, mișcarea face bine, mersul pe bicicletă face bine și evităm poluarea, evităm absolut orice probleme și sănătatea pe primul plan. Extraordinar, extraordinar. Bun, spuneam că suntem în mijlocul orașului. Acolo este gara centrală. Avem gara centrală și mai multe alte clădiri înalte și interesante. Iar aici pe colț avem o structură foarte importantă și emblematică în acest oraș. Hai să descoperim despre ce este vorba. Clădirea emblematică de care vă spuneam se cheamă Bijenkorf Eindhoven și se află în această piață centrală. Este un simbol al modernității, fiind deschisă în 1969. Se caracterizează prin culoarea asta verde și ceramică, de fapt e o ceramică verde. Nu? Un proiect aparținând arhitectului italian Gio Ponti. Ponti s-a inspirat din priveliștea sa din avionul din Italia către țările de jos, unde a văzut mult verde împărțit în pătrate și structura tipică a canalelor. Bijenkorf Eindhoven combină cea mai frumoasă colecție de modă, pantofi, genți, produse cosmetice și multe alte branduri naționale și internaționale. Cam asta despre această clădire și despre fațada ei și arhitectura ei deosebită. În această Este un mall bătrân. Mai avem, da, e un mall bătrân chiar aici, traversând cumva calea ferată. În stânga aici avem și un dom interesant, iar asta cred că este domul ăsta. Iar aici în dreapta cred că un este magazin, un shop, un ceva. Un shop. Aici în dreapta cred că astea sunt coborârile, uite de acolo. Sunt cele două coborâri. Cred că ori la metrou, dar nu-mi dau seama că e metrou, sau către gară. Că tot amintea acest arhitect italian despre ce a văzut el din avion și și-a închipuit că așa ar arăta fațada cu parcelele astea verzi. Mi-am dat seama că în momentul în care eram în zbor și mă uitam la fel în jos, vedeam nu parcelele cât numărul impresionant de eoliene care îmi aminteau de numărul de lalele pe care au și faptul că în Olanda este țara lalelelor și în același timp al eolienelor. Și eolienele arătau ca niște lalele, așa se vedeau, de lalele uriașe pe parcelele astea. Foarte interesant, adică era un exercițiu de imaginație și de simbolistic, așa să-i zicem. Uite, ăsta e mall-ul pe care zicea Oana. Și încoace ne continuăm drumul și avem ce avem, o să vedem chiar acum ce avem. Ne-am lămurit între timp care era treaba și cu acele intrări interesante, uite, din față de acolo. De fapt, nu sunt intrări în metrou sau în gară, sunt intrări în parcarea subterană pentru biciclete. Acolo îți lași bicicleta, îți vreo 2000 de biciclete, ceva de genul ăsta poți să lași. Iar acolo în față, piața din care am venit, de fapt, este piața 18 septembrie. Iar această piață a făcut subiectul definirii masterplanului din 1998 pentru centrul orașului Eindhoven de aici. Studioul Fuxas a dezvoltat cele 4 proiecte asociate acestuia, adică piața 18 septembrie, adică ce am văzut acolo, piața aia mare, parcarea asta subterană de 2300 de metri pătrați pentru 2000 de biciclete, piața, shopping mall-ul ăla de care vă spunea Oana, se vede intrarea acolo. Da, cel mai nou. Cel mai nou.
și un centru comercial și o piață media, un magazin de vânzare de electrocasnice și în același timp clădirea intrării Admirant, pe care o avem acum în imagine. Această clădire este emblematică, o arhitectură deosebită. Face parte dintr-o zonă comercială nou dezvoltată de Heijmans Real Estate, un nou dezvoltator de clădiri proeminent olandez. Situată fiind chiar la granița între noua zonă și piața 18 septembrie, formând principala poartă către o nouă axă comercială. Această poziție proeminentă a cerut o clădire iconică, cerere pe care clădirea de la intrarea Admirant o îndeplinește în totalitate. Este ca o bijuterie prețioasă care atrage atenția publicului și conduce pietonii în inima noului cartier, adică încolo. Și acum noi o să ne întoarcem, ăsta din stânga, cred că este magazinul, că vedem că are Philips, are sigla Philips, unde se vând produsele electronice și electrocasnice, și o să ne apropiem cu pași repezi să vedem mai de aproape această intrare în clădirea Admirant, pentru că e spectaculoasă. Se pare că are 5 etaje și asta vorbim de structura din beton, iar anvelopa asta superbă, fațada asta e cu adevărat, asta e răsuflarea. Iată clădirea de care spuneam, intrarea de fapt în clădirea, Iconic Architecture Blob, îi se mai spune aici. O să vedem de spre stânga așa filmarea, da, asta este clădirea Admirant. Am intrat și noi puțin în acest blob, dar nu e ceva magistral la interior. Avem aici iarăși o mare clădire înaltă, care are la bază, are muzeul Philips. Hai să mergem spre el, spre acest muzeu, într-un pas lin, pentru că voiam să vă spun câteva, nu despre muzeu și despre ce o să găsiți neapărat în el, ci despre acest Philips. Cine este, ce a făcut și de ce acest oraș ar trebui să-i mulțumească acestui om. Păi, în primul rând, Anton Philips este omul care a transformat Eindhoven. Născut în 1874, a fost unul dintre fondatorii gigantului Philips, compania care a transformat acest oraș într-un centru tehnologic de renume mondial. A pornit de la un mic atelier de becuri în 1891, împreună cu fratele său Gerard Philips, care a înființat o fabrică de becuri în Eindhoven. Antoni s-a alăturat câțiva ani mai târziu și a transformat afacerea într-un imperiu global. A inovat și a extins afacerea sub conducerea lui. Philips a trecut de la producția de becuri la radiouri, televizoare și echipamente medicale, devenind un jucător cheie în industria tehnologică. A ajutat Eindhoven să crească, a creat locuri de muncă, a investit în infrastructură și a transformat orașul într-un centru industrial și de inovație. A susținut angajații în al doilea război mondial, a încercat să protejeze muncitorii evrei din fabricile Philips, iar compania a devenit un element strategic în acea perioadă. Moștenirea lui continuă și astăzi. Eindhoven este numit orașul luminilor, așa cum și Olanda este numită țara lalelelor. Datorită lui Philips, compania a pus bazele ecosistemului de inovație de aici, inclusiv campusul high-tech Campus Eindhoven. Asta este muzeul, aici puteți să vedeți cum a început istoria și cum se desfășoară de-a lungul anilor și deceniilor. O zonă frumoasă, uite, și acolo încă un bloc turn, ăla pare mai vechi, cu arhitectură decentă. Și dacă întorci un pic spre stânga acum, o să avem în față catedrala principală de aici din Eindhoven și o să mergem și spre ea să o vedem mai de aproape. În orice caz, un om foarte important pentru istoria țării, nu mai spunem pentru istoria acestui oraș.